Bună ziua, suntem cu Ela Vereș, o jurnalistă, scriitoare și actriță, care face naveta între New York și Transilvania, militând pentru schimbare socială. A fost plăcut impresionat de performanța de ieri după masă. Puteți spune cât de mult e realitate și cât ficțiune? Mulțumesc pentru complimente. Majoritatea textului izvorăște din realitate, dar pentru că realitatea e foarte teatrală în viziunea mea, dar realitatea uneori nu spune partea subiectivă și atunci, ca să pot să spun și eu ce am de spus, normal că am pornit de la realitate, am creat tot felul de monologe hiperbolizante, știi, mai ficționale, dar totuși ele au un grăunte de realitate psihologică, dacă vrei, emoțională. Deci, nu știu, așa să zic, proporții, poate că e jumătate. Okay. Textele au fost destul de ușor de digerat, cu toate că abordau probleme foarte grave. Care credeți că e modalitatea prin care se transmit mesaje de genul ăsta, mesaje cu greutate socială? Cred că cu umor. Cred că cu umor și nu... Dacă... În rasism, cred că e și o grămadă de prostie. Știi, și o grămadă de lipsă de siguranță de sine. Cred că ăștia ar fi, dacă ar fi să faci un profil psihologic al unui om rasist, cred că asta e. Și lipsă de educație, de cunoaștere. Și atunci, cred că cel mai ușor mod de a... to dismantle it, ca să-l iei, să-l spargi în bucăți, să-l pulverisezi, unul e să faci cumva să râzi de prostia lor, da. Să râzi de el, dar și împreună cu el, cumva să se vadă cât e de caragios. Uh-huh. Știi? Și atunci cred că asta disipează, puțin atenuează și exagerarea, faci o caricatură din el. Și atunci dacă vede că și tu râzi de el și cei din jur de el, poate își dă seama că nu e așa de cool, știi? Nu e așa de interesant. După aceea, informația totuși cred că e importantă, știi? Să-i oferi niște alternative, niște cunoștințe pe care el nu le avea despre oamenii pe care îi urăște. Și mai ales dacă ei se prezintă la egalitate cu ele, în mod inteligent, în mod artistic, atunci își dă seama ce prost alău e și cred că... Da. Că toți vrem să aparținem unui grup, să ne asociem cu cineva și cred că și rasiștii fac așa, dacă uneori tot așa facem grupuri omenești prin negare, deci dacă noi urâm pe cineva, deci dacă tu și cu mine urâm pe Cutărică, atunci cumva noi doi suntem împreună, știi, și avem comunitatea noastră mică împuțită. Exact. Da. Spuneați că în unele din texte că disperarea unora e speranța altora. S-o nu spuneam eu. Exact. Nu, caracterul. Da, nu, în secția... Da, e. Nu e un paradox întotdeauna. Da. Știi că e albul, e... Contrastele se... Na, am uitat. Contrastele se atrag și chestii de astea. Dar aia ce noi, de fapt, ce făceam acolo e că puțin parodiam, că și caracterul ăsta, personajul ăsta e o caricatură a, poate și a unor fapte reale, dar și a cum oamenii percep, știi, unii Roma care fac acte criminale și asta voiam să spunem acolo. Finalul sună puțin așa mai pompos, știi, că râdeam de, na, sunt o felul de NGO-uri, sunt o felul de social activist care cumva vorbesc pe lângă, știi, au învățat ei de la documentele de unde aplică ei pentru fonduri la EU sau la guvern sau unde o fi, au învățat ei cum trebuie vorbit ca să fie luat serios. Și asta e puțin ridicol. Cred eu și de aia, noi asta voiam să facem, deși cu o marjă de adevăr. Da. Cum e cu turneul din țară? Turneul. Păi,
După cum am spus, ăsta nu e un turneu dintre ăla cu vine Michael Jackson cu trailerele, da, cu ce, la stică, cu camioanele, ci este mai mult o infiltrare, mai mult o incursiune în peisajul cultural românesc din care eu vreau să fac parte, mai ales că multe dintre textele mele au fost generate din regiunea asta și din problemele și din energia pământului ăstuia și atunci normal că vreau să închid cercul și să vin înapoi cu el și până acum am în câteva locuri sunt invitată în Zală unde am creat un alt text bazat pe Băut, știi că acolo e mama Pălincii, după aia în Baia Mare mă duc cu un text cu un veteran de război și cu toate textele astea pe care le auzi și altele și o să ajung după aceea și în Iași. Și dacă mă ajută Dumnezeu, ajung și la Chișinău. Nu știu cum s-a făcut cu Chișinău, dar asta e planul. Și sigur că la București mă duc unde o să fiu mai mult. Deci e o incursiune. Vă urăm succes și vă mulțumim. Eu mulțumesc.